Salutare și bine v-am găsit la un nou episod pe acest canal. Eu sunt Genocide, iar astăzi, după ce mi-am făcut atâția nervi pe Friday Night Funkin' with Mom, dacă ați văzut ultimul episod din această serie, am decis să mai dau un try, să încerc chiar să trec, să-mi fac chiar nervi. Dar vă place ceea ce postez și vreți să continui, dați acolo un like. Hopa! Mă, ce e asta? Did you just say that? Oh my god, Friday Night Funkin'? Is that Mopo? Did you just say that? Yeah. That's what I said, bitch. Mă, ce? Oh, you. Always with that attitude. Ok, nu știu ce a fost asta, a fost ceva gen prezentare a jocului de mobil. În fine, după cum spuneam, dați like, subscribe, follow pe Instagram, aveți linkul în descriere, dăm aici tap to screen, story mode. M-am antrenat pe partea de normal aici, după cum vedeți, pe normal am trecut tot, hard-ul, fight. Tot pe hard vreau să încerc, vreau să termin pe hard, vreau să termin jocul direct pe hard, să nu stau să știu alte chestii. Până acum mă descurc destul de bine și îmi place asta. Să dea domnul să o țin tot așa. Bă, iar mă uitam la corul măsa. Băgam și piciorul în bucile alea ei. Băga și prinde bucile alea. Come on. Bun. Bă, lasă-mă, bă, cu serverul. Bine, mă, bine, am trecut melodia, doar. Deci asta îmi trebuie, bă, o pauză. Hai și cu asta, și acum să nu trec pe asta. O trec, mă, am încredere în mine. Bă, dar aia nu e frică cu țâțele dezbrăcate pe aici. Ai de capul meu, ce e asta? Nu mă întrebați cum am reușit să supraviețuiesc la asta. Deci habar n-am cum am supraviețuit. Habar n-am cum le-am luat pe toate. Bine, mă, din prima și melodia asta.
Bă, cine ce s-a împușcat? Bă! Capul iubitei în brad. A decapitat. Nu ia cap de muie. Nu ia cap de muie. Luați-aș pula în gură. Luam-i pula în gură, adică. Cap de muie, băga mi-aș pula în capul tău. M-am panicat. Iar a început canibalismul. Firea al dracu, să fii de urâtul dracu. Hai, pișcot, cântă acolo. Cântă, pișcot. Hai, bă, mai cânti mult. Hai, pișcot, treabă cu gagică sa, că e îmbrăcată prea sexy ca să nu fută. Nu vezi că are clopoțelul în ureche? Să zârnă ei când o bagă? Bine, mă, s-a trecut. Results hard. Red show. Mamă, ce bucuros e pișcot, frate, ce bucuros ești, ce aplaudă gagică sa. Mă, Misi 39, bă, am scăpat destul de bine, zic eu. Cu Misi 39. Bine, mă. Wake 6. Senpai Rossi Storms. Hai să vedem. Hai să vedem. Văd că l-avem pe cap de computer. A new fair maiden has come in search of true love. Amorezul pulii. I serenade between a gentleman shows decide where he beautiful heart shall reside. Pip pop pip. Și-a băgat pula în el pe scurt cu acea replică. Hai zu-te, dracu. Bă, dar ce sunt cu toate curvele astea, bă, în jurul nostru? I-a văzut puțarul pișcor, cred. Sau a văzut-o pe mea. Fetelor 10 lei dacă vreți să mă futeți. Hai să vă fut. Zece lei și vă fut pe toate. Sau un pachet de țigări, chiar dacă nu fumez. Bă, pișcot! Se transformă în piatră aici. Bă! Fetelor, dacă câștig această bătălie cu amorezul ăsta, vă răpula. Sunteți de acord? Cine e de acord să se miște? Gata, sunt toate de acord. E timpul să vă arăt pula.
Hai. Bă, ești gelos că am pula mai mare. War mai tu, băga mea și pula în tine. Ce are mă ăsta? You're nuts. Îți bag eu una în coaie și pula în coș și aia e. Bob, bip, bip, bob, scooby-doo, bip, bip. Fetelor, știu că am pula mai, dar nu trebuia să vă faceți așa la față. Bă, îmi place melodia asta, vezi că sună bine. Mi-am bătut joc aici. Mă, ce? Bă, ho, bă! Oftica! Bă, ce softica prostul când a văzut că am puna mai mare decât el. Ziceam mie că îmi place melodia, dar cu ofticosul ăsta n-ai, nu faci treaba. Oftica. Gata, bă, oftică. Fuck! Ofticos mai rău, frate. Am dat sunetul puțin mai tare, băieți. Nu reclam. 3, 2, 1, Jocul ăsta are ceva cu reclamele. Bă, dar îmi place melodia, mă. Sună mișto. Gata, bă! Oftica! Obișnuiește cu ideea că am pula mai mare și gata. Nu, din nou, nu. Fuck! Bă, și eram aproape. Frate. 3, 2, 1, go! Friday Night with Ofticos. Asta e titlul de azi.
Gata, e al meu. Nu mai e al meu. Na, mă, ofticosule, că te-am bătut și la asta. Firea al recu să fii de bunăciu, recu. Ia. Mă, ce pula mea, foi. Ce pula mea. I-a venit ciclul. Direct contact with real humans after being trapped in here for so long. Here of all people. I'll make her father pay for what he's done to me and all the other. I'll beat you and make you take my place. You don't mind your bodies being buried, right? It's only fair. 3, 2, 1, go! Five Nights Funkin' versus Ciclu. Ce curge ciclul pe ecran. Sună bine, îmi place. Nu te mai împrăștia, fă aici. În loc să fii fericit că și-a dat gagica mea ciclul pe tine și te-ai făcut plin de ciclu roșu. Tu cânti ca un handicapat, imbecil. Bă, mi se pare mie sau melodia asta e mai ușoară decât cealaltă. Când era gelos cam pula mai mare decât el. What? Ce vrei, ce te pișcot? Hai mă, și cu următoare noapte. Hai și cu următoare. Reclamele mătii. Thanks man, fit John Niniuta. Pui mei. Da. Deci cu nenea polițaiu. Well, what do we got here? Pișcot. We should just kill you, but what the hell, it's been a boring day. Let's see what you got. Mă, ce vrem ăsta? Băi, ăsta sunt puștile alea că scot și o pușcă la voi. Decât eu am voie să scot pușca la gagica mea. La gagica lui Pișcot. Bă! Bă, ce? Ce-o pus să... Da, bine, tu faci că te nici cu pula mea în gura ta.
Bă, firar ele să fie de Instagram notification. Pișcot e derotat. Ăsta se neacă cu pula. Hai mă, că am trecut de prima melodie. Asta era, mă, băieți. Pretty tight bars for a little dude who's simping over an ugly, boring little teenager that wears her mom's clothes. Băga mi-aș pula în tine, păi tu înjuri gagica lui Pișcot, care am făcut eu până acum de 3 ori și el de câte o dată de cât s-a uitat la mine, bă, că nu-i încăpea. Nu făcea contactul până acolo, puțurica lui. Băga mi-aș pula, că deja am pierdut. Gata, bă! What? 3, 2, 1, go! Când ăsta și-a luat dorul, zici că și-a luat hemoroizii pe ziua de azi. Gata, Anastase. Dar îmi place basul. Du. Bă, dar eu nu înțeleg de ce mă penalizează așa tare. Cântă Pișcot! Cântă Pișcot, că ne bate ăsta, ne bagă pula în gură. Bă, gata cu combinațiile, frate, că nu-mi plac deloc. Băga mi-aș reclama mătii, pușcașul mătii. Dar nu scot eu pula la tine și ți-o bag pe gât. Hai dă pula mea, dă o scot și ți-o bag în gât. Bă, dar mă penalizează prea tare, bă, dacă pierd o săgeată. Fuck, m-am panicat și acum am bag. Not suck cock. Mă, ce mă? 3, 2, 1. Ui, eram pregătit să apăs pe pauză, credeam că îmi bagă ea reclamă, bă, că nebunesc când îmi bagă reclamă. Bă, dar de ce sunt penalizat așa tare că am luat majoritatea săgeților?
Cântă pișcot! Cântă pișcot! Pișcot, băga mea-și piciorul în limba ta! You can't keep a rhythm. Truly, you are cursed. Nu, că mă schimb pe următorul joc, nu. Asta e că pe nu am deblocat asta săptămână. Băga mea-și. 3, 2, 1, go! Dacă melodia asta e așa, nu vreau să o știu pe următoarea. E de apreciat că m-am învățat puțin cu meniul. Pișcot, cântă, băga mea să-mi bag. Băga mea ceva în combourile tale. Să-ți iau combourile în pulă să ți le iau. 3, 2, 1, go! Ultima încercare. Final round. Dacă mă enervez să dau pe normal și termin pe normal, se pune ca și cum aș fi terminat. Tot aceeași melodie rămâne. Nu, mă dau pe normal, băieți, îmi pare rău. 3, 2, 1, go! Gata, normal. Hai să vedem. Hai mă, că parcă e altă viață pe normal. Băi, vreau să știu cum ar fi fost să fie modul extrem pe acest joc. Imaginați-vă cât de veneau săgețele și cât de multe. Bă, ce bine mă descurc eu pe normal, bă, și cât de greu mi-e pe hard. Ce-ți voi, dar nu mă descurc extrem de bine. Gata, bă, pușcace.
Bine, mă, ia pula în gură, băga mea și pula în tine să-mi bag. Ia-o în gură. God effing damn it. Well played, you little shit. But this is war. And in war, Ce ai, bă, cu pișcoferea el de dracu să fie de pedofil? get rid of fire. Sorry, no problem for you this year. Ce faci, mă? Iubita de Pișcot 2! Look who it is, Headshot de la Pișcot 2! little friend. Don't you have a school to shoot up? There's one way to settle this. Let's rock, you little... You little... Ce-o ține, bă, Pișcot pe gagică sa. Bă, cântă amândoi sau ce? Ce cântă Pișcot cu gagica în brațe. Ce satisfăcută e gagică sa. Chiar dacă știe că eu, decât eu pot să o fut. Că Pișcot n-are pula destul de mare. Ce cântă, mă, pușcaciu. Și ce trage Pișcot 2? Ce trage Pișcot 2, wow. I-am bătut joc. Mamă, ce vârte așa o învârșă pe gagică sa. Lui Pișcot. Clear 66. Ce vesel Pișcot, bă. Oh yeah! 75 missing, oh yeah! Hai și cam pe aici. Și cam atât cu acest episod, băi și fete, sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, dați acolo un like, un subscribe în forță și să rupeți butonul ăla de follow pe Instagram. Aveți linkul în descriere. Eu sunt Genocide, iar noi ne vom vedea data viitoare când vom termina acest joc și vom începe cu modurile. Dar până atunci, sărbători fericite alături de cei dragi, un an nou fericit și vă urez un la revedere!